În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și înfricoșându-se ele și plecându-și fețele la pământ, au zis aceia către ele, de ce căutați pe cel viu între cei morți? Nu este aici, ci s-a sculat. Aduceți-vă aminte cum v-a vorbit, fiind încă în Galileea. Din Evanghelia Sfântului Luca, capitolul 24, versetele 5 la 6. În al preasfințite Părinte Mitropolit, preasfinția voastră, preacuvioși și preacucernici părinți, onorate oficialități, iubiți frați și surori, împreună rugători, Hristos a înviat! Răstimpul acesta dintre marele eveniment al umanității, învierea lui Hristos și înălțarea sa la ceruri, este unul în care Biserica ne invită să adâncim adevărul acesta minunat, că noi oamenii, prin Hristos am biruit moartea. Toate aceste duminici, post-pascale, sunt cele care, într-un fel, ne adâncesc în pământul acesta al învierii lui Hristos. Parcă ne-ar pune o brazdă ca noi să intrăm cât putem de mult în lumina și în bucuria învierii lui Hristos. Duminica de astăzi este o astfel de duminică în care suntem chemați să aprofundăm, să adâncim învierea Domnului nostru Iisus Hristos, atât cât ne este nouă cu putință oamenilor păcătoși. Duminica de astăzi este numită Duminica Mironosițelor sau Femeilor Purtătoare de Mir. În general, când auzim această sintagmă de femei purtătoare de mir, ne gândim că femeile acestea pe care le menționează Sfinții Evangheliști aveau drept profesie, dacă vreți, specialitate. Faptul de a se ocupa cu ungerea celor morți. Ca și cum ar fi fost preocuparea lor atunci când cineva moare, ele să meargă ca să ungă cu miresme, cu mirodenii, trupul celui plecat în lumea de dincolo. Ne înșelăm pentru că femeile mironosițe nu sunt numite mironosițe pentru acest lucru, ci pentru că ele purtau un alt fel de mir în inima lor. Ele doar îl iubeau pe Hristos. Nu aveau drept îndeletnicire această ungere cu mirodenia morților, ci ele, femeile mironosițe, am putea spune mult mai frumos, erau purtătoare de mirul dragostei lui Hristos. Și fiind purtătoare de această iubire extraordinară, curajoasă, frumoasă, față de Hristos, Biserica a găsit de cuvință să le dedice imediat după sărbătoarea aceasta mare a învierii lui Hristos o duminică. Duminica de astăzi numită Duminica Mironosițelor. De ce le-am numit pe femeile mironosițe femeile purtătoare de iubire? Sunt câteva lucruri minunate pe care le învățăm din atitudinea pe care ele au avut-o față de Domnul. În general, noi atunci când vorbim despre această duminică, punem în valoare ceea ce înseamnă darul acesta minunat și binecuvântat, care este femeia. Câteodată mai avem și tendința aceasta păcătoasă, zic eu,
de a intra în curentul ideologiilor vremurilor de astăzi și să încercăm să demonstrăm superioritatea femeii față de bărbat, așa cum reiese cel puțin din Evanghelia Duminicii de astăzi, făcând un transfer și scoțând în evidență curajul acestor femei, bărbăția lor, dragostea lor și așa mai departe. Într-un fel, cădem și noi în această capcană de a dovedi cu orice preț că femeia este superioară bărbatului. Și prin faptul că ele sunt primele care au primit vestea învierii lui Hristos, bucurați-vă! Poate fi un pic de adevăr aici, dar nu citit în cheia aceasta. Femeile mironosițe cred că ne oferă alte lucruri minunate. În primul rând, ele fiind purtătoare de iubire, având o dragoste extraordinară față de Hristos, sunt cele care, atunci când Hristos este părăsit, abandonat de către toți, inclusiv de apostolii săi, de cei care, într-un fel, parte din ei, știau cine este Hristos. L-au văzut pe Hristos pe muntele schimbării la față. Știau că este Dumnezeu și nu pot să-L părăsească. L-au văzut în nenumărate conjuncturi în care Hristos a făcut minuni. I-a vindecat. L-au auzit pe Hristos vorbind atât de frumos, cum nimeni niciodată n-a vorbit și nu va putea să vorbească vreodată, așa cum a vorbit Hristos. Prin urmare, apostolii aveau motive foarte întemeiate să nu-L părăsească pe Dumnezeu omul, pe învățătorul lor, atunci când avea cea mai mare nevoie ca să fie aproape de El. Cine sunt cele care îl acompaniază, sunt aproape de Hristos când El este singur, pe cruce, când El a fost disprețuit, batjocorit, aruncându-i se vorbe urâte, când a fost persiflat și ironizat, femeile mironosițe. Dragostea, când este frumoasă și autentică și consecventă, niciodată nu-l părăsește pe un om în singurătatea sa. Dimpotrivă, omul care iubește este cel care are această capacitate, indiferent de contextul dificil și delicat, să-l urmeze pe cel care dintr-o dată se trezește că este un om singur. Un om amărât și pe care nimeni niciodată nu-l mai bagă în seamă. Femeile mironosițe purtătoare de mir au făcut lucrul acesta extraordinar. Și noi învățăm că atunci când mai sunt oameni singuri, părăsiți, pe care nimeni nu-i caută niciodată, să învățăm de la femeile mironosițe purtătoare de dragoste, de mirul acesta frumos al dragostei, să fim aproape de ei. Întotdeauna mi s-au încrustat așa în adâncul ființei mele cuvintele vrednicului mitropolit Bartolomeu dintr-un interviu pe care l-a dat la o emisiune culturală, la un post de televiziune. A fost întrebat care lucru îl simțiți ca fiind cel mai dureros pentru dumneavoastră din viața pe care ați avut-o. Și răspunde: sunt cel mai trist că părinții mei au murit singuri și triști. Pentru că era închisoare și n-am putut să fie aproape de ei. Vedeți, atunci când moare cineva, ești aproape de el. Nu-l lași să plece singur. Îl ții de o mână, îi mângâi fruntea, îi vorbești frumos și încerci să fii foarte atent. Orice gest, orice atitudine, clipire din ochi a celui care îl vezi că este undeva pe marginea vieții, atâta importanță și semnificație capătă pentru tine, încât tu nu poți să-l lași în momentele acelea de moarte singur. Moartea poate fi și cea sufletească, și cea duhovnicească, când toți te părăsesc, toți te batjocoresc, pe drept sau poate pe nedrept, este și aceasta o fel de moarte
singurătatea. Și dacă ai omul care să te iubească cu adevărat, atunci nu vei fi singur. Un al doilea lucru frumos pe care îl învățăm de la femeile mironosițe este că atunci când noi îl iubim pe Dumnezeu cu adevărat, primim mai mult decât ne așteptăm. Și de fapt asta înseamnă dragoste. Să primești lucruri pe care tu însuți conștientizezi în adâncul ființei tale că nu meriți să le primești. Dragostea este cea pe care niciodată nu meriți să o primești. Și ești atât de nevrednic în fața celui care te iubește, atât de frumos și de covârșitor, când știi că tu poate n-ai merita să fii iubit la intensitatea cu care cineva te iubește. Sunt nenumărate momentele în viața noastră în care fiecare dintre noi ne-a simțit covârșiți de dragostea pe care am primit-o. Poate ne-am fi așteptat să fim certați, să ni se spună ceva, să fim admonestați. Și n-am primit dragoste. Este un lucru extraordinar. De ce? Pentru că te înviază o asemenea dragoste. Și dragostea este întotdeauna delicată, gingașă. Are o nobleță a ei minunată. Nu rănește. Niciodată. Femeile mironosițe aveau în suflet, în sufletele lor, purtătoare de mir, mirul dragostei acestea, aveau în sufletele lor tristețea vinerii celei mari. Ele s-au dus să caute pe Hristos cel răstignit, pe Hristos cel batjocorit, cel scuipat și căruia s-a adresat cuvinte atât de urâte. Pe un asemenea Hristos îl căutau dis de dimineață ca să-și facă ele rânduiala celui pe care îl iubeau. Celui pe care îl iubeau, că altfel nu s-ar fi dus dis de dimineață. Pentru că fiind și un context, o atmosferă, cel puțin de mentalitate patriarcală, când femeile nu aveau un rol așa cum îl au astăzi, femeile purtătoare de mirul acesta al dragostei au ignorat orice fel de mentalitate, orice fel de pericol, iminent pericol. Ar fi putut să se gândească, merge la mormânt și să ne alunge cei care păzeau acolo mormântul. Nimic din lucrurile acestea. Ele aveau un singur gând. Să se întâlnească, să-L îngrijească pe Hristos cel răstignit. Și spre marea lor uimire și înfricoșare, cum ne spun toți sfinții evangheliști, au găsit un mormânt gol. De fapt nu era gol, era plin de lumina învierii lui Hristos și au primit vestea că Hristos nu mai este acolo. Îngerul le-a spus, de ce îl căutați pe cel viu printre cei morți? Nu-l mai căutați, a înviat. Mergeți și spuneți-le apostolilor că El se va întâlni cu ei acolo în Galileea, precum v-a spus înainte de a muri. Ce frumos! Cât este de minunat Dumnezeu când îl iubește. Așa cum aceste femei mironosițe l-au iubit. Ele se gândeau să întâlnească un Hristos mort, cel răstignit în vinerea mare. Și spre marea lor bucurie l-au întâlnit pe Hristos, cel înviat, cel care a biruit moartea pentru noi și ne-a îndumnezeit firea noastră umană, făcând-o la fel de strălucitoare, frumoasă, plină de noblețe, prin învierea Lui. Doar păcatul este cel care ne urâțește și ne mânjește pe fiecare dintre noi. Și atât de groaznic este să ducem povara păcatului, groaznic. Când iubim cu adevărat, așa cum s-a întâmplat cu femeile acestea, purtătoare de mirul dragostei, Dumnezeu îți dă întotdeauna mai mult decât meriți. Și mai mult decât te aștepți tu. Apoi, ați putut constata că se vorbește foarte des de localitatea aceasta, Galileea, în preajma sărbătorii învierii, după înviere, tot timpul se amintește de Galileea. Oare de ce sfinții evangheliști și Dumnezeu, desigur, a lăsat în Evangheliile sale să vorbească despre Galileea, întotdeauna în legătură cu învierea sa, nu despre Ierusalim, nu despre Golgota, nu despre niciunul din aceste localități, ci despre Galileea. De ce? Pentru că femeile mironosițe sunt cele care devin apostoli. Sunt cele care devin misionarea învierii lui Hristos. Hristos a început misiunea unde? În Galileea. Acolo și-a început El misiunea. Acolo a săvârșit El prima minune.
în Galileea, în Cana Galilei. Așa știm noi din Sfintele Evanghelii. Și de aceea femeile mironosițe și apostolii sunt chemați într-un fel să mărturisească întotdeauna adevărul acesta minunat al învierii. Dar nu-l poți mărturisi dacă nu devine adevărul tău. Și dacă este o chestiune care ține așa de zvon sau o pură teorie, trebuie să devină învierea lui Hristos învierea ta. Așa cum s-a întâmplat cu Toma. Și un ultim lucru pe care îl învățăm de la femeile mironosițe este cel în care Maria Magdalena și ea se duce dis de dimineață și vede mormântul gol. Se întâlnește cu cineva în grădina aceea unde era mormântul în care a fost îngropat Hristos. Și ea s-a gândit că este grădinarul și îl întreabă cu sufletul cernit de durere, oare unde-i Domnul pe care am venit să-l caut și să-l văd? L-ai luat tu cumva de acolo? L-ai furat din mormânt și l-ai pus în altă parte, tu cel care te îngrijești de această grădină? Fără să-și dea seama și Hristos îi vorbește, nu îi recunoaște glasul. Am fi spus noi că dacă îl iubea, i-ar fi recunoscut glasul, vocea. Vedeți, oamenii pe care noi iubim foarte tare, noi știm deja inflexiunile vocii, timbru, toate. Pentru noi sunt niște indicii că este omul pe care îl iubesc foarte mult. Și cât de mult face glasul, vocea unui om, dacă îl iubești, numai să-l auzi. Deja îți dă liniște. Deja limpezește apele tulburi ale sufletului tău. Maria Magdalena nu l-a recunoscut. Îl recunoaște când? Atunci când Hristos o strigă pe nume, spune Marie. Și ea, în spontaneitatea ei, cel puțin așa deducem din Evanghelie, îi spune, rabuni, învățătorule, și a vrut să se atingă de Hristos. Ce învățăm noi de aici? Că Dumnezeu, ori de câte ori ne cheamă, pe numele nostru, fiecăruia pe care l-am primit de la botez, este Cel care într-un fel ne înviază pe noi. În tradiția semitică, numele nu erau simplă, să spunem, vocabulă pe care o atribui unui om și în felul acesta te gândești că îl poți identifica din multitudinea de oameni. Nu. Ci numele însemna Cel cu care Dumnezeu pe tine te va chema și te va striga oriunde și oricând. Și, și în urma acestei strigări pe care ți-o face Dumnezeu, chemări pe care ți-o face Dumnezeu, tu îl vei recunoaște. În Evanghelia de la Ioan se spune că oile își cunosc păstorul după vocea lui. Dar mai zice ceva foarte important. Că noi putem să cunoaștem păstorul după glasul lui numai în momentul în care el ne strigă. Păstorul își cheamă oile sale. Le cheamă la împărăția lui Dumnezeu. Numai atunci reușești tu, după ce te cheamă pe tine Dumnezeu pe nume. Te strigă pe nume. Numai atunci îl cunoști pe Dumnezeu și îl recunoști cine este, așa cum s-a întâmplat cu Maria Magdalena. Aceste lucruri cred eu că le învățăm de la femeile purtătoare de mirul acesta al dragostei, și anume că atunci când iubim, nu lăsăm pe cineva singur, trist și părăsit, când are cea mai mare nevoie, cea mai mare nevoie de lucrul acestea. Când iubim foarte mult pe cineva, primești mai mult decât meriți. Mult mai mult decât meriți, așa cum s-a întâmplat cu femeile mironosițe, ele căutau un Hristos mort, răstignit și au întâlnit pe Hristos, l-au întâlnit pe Hristos cel înviat. Femeile mironosițe sunt cele care devin primele misionare ale învierii lui Hristos și, desigur, tot de la femeile mironosițe învățăm, atunci când te strigă Dumnezeu, tu înveți să-L recunoști pe El și să te adâncești mai mult în El. De aceea, cred eu că femeile mironosițe se numesc, mai ales, le putem numi mai ales femeile purtătoare de mir. Și cât de frumos este! Când ne gândim și noi, fiecare dintre noi, poate și cu oarecare nostalgie, femeile sunt cele care fac prescurile, femeile sunt cele care îngrijesc mormintele în continuare.
Tot ele sunt într-un număr mult mai mare decât bărbații la biserică. Nu știm care este explicația. Dar ele sunt cele care, într-un fel, poate au o sensibilitate aparte, o deschidere a inimii față de Hristos. Să ne ajute Domnul să le urmăm pe aceste femei purtătoare de mirul dragostei și să devenim fiecare dintre noi niște purtători ai dragostei lui Hristos. Și să ne gândim așa întotdeauna că femeia este un mare dar de la Dumnezeu. Aș încheia, dacă mă îngăduiți, așa într-o notă așa anecdotică. Eram preot în Alba Iulia și am fost rânduit să predic într-o asemenea duminică, dedicată femeii creștine. Și am încercat să vorbesc cum am putut, cu dragoste și cu o cinstire deosebită față de femeie. Și la un moment dat, de fapt după liturghie, o femeie foarte deosebită, inteligentă, mă oprește și îmi spune: Părinte, foarte frumos ați vorbit despre femeia creștină. Sunteți căsătorit? Și zic eu: nu. Și femeia îmi replică: se vede. Amin. Hristos a înviat.